Hai că sunt în fervă mare. Hai să-i fac o poezie de asta. Acum sunt trează. Am băut și o cafea, am fumat și două țigări. Mă iau după Mihaela. A făcut-o de față cu mine. Deci a făcut-o. Nu până dosarul de rapatia, până dosarul în capul ei. Se numea poezia Iartă-mă, tată. Avea niște chestii sentimente de vină. După părerea mea falsă. Era curvă. Dar nu era o curvă obișnuită, era curvă drac. Înseamnă că dacă există curvă drac, trebuie să fie și curvă îngeroaică. Nasol că nu era curvă îngeroaică. Deci până o să mai găsesc o curvă drac, mai durez. Că eu găsesc mai curvă îngeroaice. Și curva asta drac a făcut o poezie lui tare. Cum a arătat? Că l-am văzut. Am fost față în față. Era un bărbat înalt, frumos, cu ochi albaștri. De fapt, singurul copil al lui, cu toate că toți erau copiii lui. Erau trei copii. Doamne, unu, doi, trei, patru copii. Semănau cu măsa. Doar Mihaela semănau cu tașa. Ne, semănau și ea cu tașa. Și ca inteligență se vedea că omul e foarte inteligent. Ce mai avea Mihaela? Sunt chestii care nu le știu mulți. L-aș întreba pe calitate de soț dacă știe. Cred că nu știe. O să știe acum, că se uită pe internet. Eu nu mai am poze cu ea. Dar uite că la pozele alea. Soțul. Cum zic, văduv. Văduv cu găsăr. Ia uite. În sfârșit, poate raționezi. Oricum și tu raționai. Soțul. Deci nu ești disculpat. Ia ascultă. Dacă te uiți bine la Mihaela, o să vezi ceva ciudat. Cu toate că noi n-aveam fața asemănătoare cu Mihaela. Asemăna. La cum. Era ca și frate și soră. Numai că eram pe altă, alt diapazon. Eram altă armonică. Dar Mihaela avea ceva specific ca să observă. Semăna cu un miel. Nu o oaie, un miel. Avea o privire plângă. Uite ce zic. Asta era părerea ei când era mică. Așa îi zicea persoana. Și așa a și murit. Ca un miel nevinovat. Eu o să fac o poezie în urtaică, că nu știu. O să fac pentru toți stații că își iubesc copii. Nu mai știu poezie. Mi se pare că fac un sacrilegiu. Și atunci voi face eu poezia. Deci, și poeții nu fac lucruri. Tati. Iartă-mă, tată. A fost și odată. Acolo undeva departe. Parcă mă pierdeam într-o carte. Iartă-mă, tată, pentru ce s-a zis, pentru tot ce s-a scris. Iartă-mă, tată. Încă o dată, ca de fiecare dată. Tu mă vei ierta. Ce dacă. Iertarea ta, iartă-mă, tată, să mai greșesc încă o dată, și încă o dată, și încă o dată. Iartă-mă, tată. Eu mai
ne vom pierde lume printre cuvinte, praf. Poate mâna de mână, cumva. Iartă-mă, tată! Știu ce e rău și ce e bine, iartă-mă, tată! Urăsc, iubesc, simt! Iartă-mă, tată! Adevărul e un